Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze și Dumnezeu să te ajute să te înalți, să te înalți, să te ridici tot mai sus cu El, tot mai sus, tot mai sus. Cuvântul s-a făcut trup. Cuvântul s-a coborât din cer și s-a făcut trup. Că noi să putem să ne ridicăm către cer. Cuvântul s-a făcut trup. Că noi cei din trup să devenim îmbrăcat cu un trup incoruptibil, un trup de slavă. Suntem mai departe în cartea Esterei și am ajuns, vreau să trec mai departe, dar voi rămâne puțin, se pare că o să mai rămân la acest text. Unde fiecare fată trebuia să stea 6 luni cu, cum se numește, un de lemn sau cu ce punea pe piele, hai să zic cu produse cosmetice și apoi încă 6 luni cu alte produse cosmetice. În total 12 luni înainte să se întâlnească cu rege. Vorbim despre o împărație fizică, terestră, dar care ne învață despre niște realități invizibile, ale împărației invizibile. Chiar și Domnul Iisus pleacă de la evenimente cunoscute pentru a explica anumite legi, anumite principii, pentru a explica împărația care nu vine prin a izbi ochii această împărație invizibilă. Vreau să iau un text care este în Evangheliile, unde un text care de multe ori este citat, dar care de foarte puține ori este explicat. Și am o opinie personală de ce se explică puțin. Pentru că de obicei, o practică care este absentă, dar au rămas doar cuvintele, semnificația cuvintelor se pierde în timp. Am mai spus asta și o să mai auzi spunând asta. Pentru că e un adevăr important de înțeles. Trebuie să înțelegi că unele cuvinte, semnificația care ai primit, nu este neapărat semnificație originală. Mai ales, trebuie să spun un mare semn de întrebare când cineva ți explică ceva care nu se mai practică. Sau când cineva ți explică ceva care el chiar nu practică. Când o practică este absentă, în timp cuvintele își pierd înțeles. Deci, azi, probabil, nu știu, mâine, este un text, un citat, cu siguranță, care l-ai auzit. Dar principiul care l-am văzut în Ester ne ajută foarte clar să înțelegem ce înseamnă acel text. Și fără să te las să mai aștepți, mai bine să-l citesc acum, pentru că să nu mă trezesc după 15 minute, n-am citit încă text și zic, ok, îl citesc mâine. Și atunci unii se supără, n-ai citit textul. Ok, Marcu 9 cu 29. Acest soi de draci, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Acest soi de draci, l-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Cred că cunoști împrejurarea.
ucenici, a fost adus un copil îndrăcit, s-au rugat pentru el, dar nu au reușit. La versetul 28, chiar ei spun, când a intrat Iisus în casa, ucenicii lui l-au întrebat deoparte, noi de ce n-am putut să scoatem Duhul acesta? Deci chiar ucenici originali în sensul că ei sunt primii ucenici, da? Că era cu Domnul Iisus. Uite, au cunoscut și ce înseamnă eșec. Au cunoscut și ce înseamnă, au încercat să fac binele, dar nu a mers. Așa că nu te descuraja. Când ai încercat ceva și nu a mers. Nu ești singur. Suntem mulți. Dacă ai încercat ceva și nu a mers, dacă ai încercat să scoți sau să alungi un duh rău și nu a mers, înseamnă cel puțin ai încercat ceva. Și asta deja face o mare diferență între tu și cei care nu fac nimic decât să comenteze. Decât să-și dea cu pare. Ia să-ți aduc în îndrăcit. Ia să văd. Comentează cu Duhul din el. Poți? Pe nu poți. Atunci nu mai comenta. Acest soi nu poate ieși decât prin. Deja când au întrebat, Doamne, de ce noi nu am putut din nou, unul care apreciez la ucenici, este că pentru ei nu era normal că nu au reușit. Au vrut să știe, Doamne, de ce nu am reușit? Aș vrea să-ți arăt un lucru aici. Nu Domnul Iisus s-a dus la ei și le-a explicat de ce nu a reușit. Ei s-au dus la el și au întrebat. Dacă ai eșec și nu-ți pasă, adică, bineînțeles că îți pasă, dar vreau să spun, dacă ai eșuat și n-ai reușit să faci anumite lucruri, și apoi lași lucrurile să treacă și nu te duci în rugăciune să-L întrebi pe Domnul de ce n-am reușit, nu o să vină să-ți spună. Nu va veni. Tu trebuie să te duci. Tu trebuie să cauți. Tu trebuie să te rogi. Pentru că dacă noi cântăm suntem mai mult decât biruitori, pentru că este și scris, când acel lucru nu se întâmplă și se întâmplă că nu se întâmplă, trebuie să ne oprim și să zicem care este motivul. De ce? Pentru că dacă nu știi care este motivul, n-ai cum să corectezi. N-ai cum să schimbi. Și dacă nu schimbi, ce se întâmplă? Când mâine te întâlnești cu același soi, se repete eșecul. Pentru că prima dată când ai întâmpinat eșecul, nu te-ai dus să cauți ce nu a mers, ce trebuie corectat, că data viitoare să nu trec prin același eșec. Ok, deci ziceam, această frază, acest soi, nu este decât prin, e foarte citat, dar puțin explicat în adânc. Și într-un fel, sau cei care explică asta în adânc, sunt cei care ei însăși trăiesc practica postului a rugăciunii. În lipsa acestei practici în mod real, e tare greu să explici acest verset. Pentru că la prima vedere, când eu citeam asta, hai să zic cum înțelegeam asta, când eu citeam asta, când m-am întors la Dumnezeu. Înțelegeam așa. Ucenicii, pentru a scoate acest duh, imediat o să aveți și legătură are cu 12 ani. 12 luni la Sephora. O să aveți ce legătură are. Dar trebuie să merg pas cu pas. Când eram mic, credeam că acest text înseamnă că ucenici trebuia să se ducă, să țină post, să se roage și apoi voi reuși să-l scoată.
A chaque redempție, acest soi nu este decât prin post cu rugăciune. Cu alte cuvinte, mergeți în post, în rugăciune și când vă întoarceți, puteți să scoateți. Așa înțelegeam eu acest text. Dar nu înseamnă asta. Și o să-ți spun de ce. În primul rând, dacă era așa, Domnul nu ar fi certat pe ucenici. Domnul nu ar fi zis, o neam necredincios, până când voi fi cu voi, până când vă voi suferi, aduceți-vă la mine. Deci Domnul Iisus nu este mulțumit cu această situație. Nu zice, n-ați putut, foarte bine, aduceți la mine. Nu. Zice, o neam necredincios. Până când o să fiu cu voi? Zice, aici aveți o problemă de necredință. De fapt, în alte versiuni zice, din cauza necredinței voastre nu ați putut. Și o să vezi că se leagă, se completează. Post și rugăciune și lipsa de credință. Sau credință zidită. Mă întorc. Deci, Domnul Iisus, dacă era vorba ceva de genul, soiul ăsta pentru a-l scoate, trebuie mai întâi să vă retrageți, să petreceți câteva zile în rugăciune, să vă rugați. Domnul Iisus nu ar fi reacționat așa nemulțumit. Ar fi zis, da, cunosc acest soi. Ok, mă ocup de asta, dar să știți, soiul ăsta trebuie mai întâi să mergeți în post, în rugăciune și apoi veniți și rezolvați. Dar n-are nicio legătură. Pentru că el e nemulțumit. El spune, o neam necredincios. Pentru că pentru el, ei trebuia să fie în stare să rezolve problema. Și apoi, nici el nu face asta. Nu se duce, se roagă, ține post și apoi se întoarce și scoate. Deci nu are legătură cu asta. Aici Domnul Iisus nu vrea să le spună, mergeți mai întâi să țineți post. E primul mod cum am înțeles acest text. Apoi, am avut un alt înțeles. Este că nu. Trebuia ucenicii să fie într-o perioadă de post sau să fie oameni care țin constant post și rugăciune, care se roagă și posted constant, ca să poată să scoată. Asta a fost o altă înțelegere care o aveam. Trebuia să fi fost postit înainte sau să fie oameni care se roagă și postesc, să zică constant și atunci ar fi reușit. Deja aici mă apropiam de, cum să spun, mă apropiam despre ce este vorba aici, în textul acesta. Vorbim despre 12 luni la Sephora. Faptul că există anumite lucruri care, și mă întorc la exemplul cu Estera, chiar dacă ești frumoasă, chiar dacă ești frumusețea naturală, există o dimensiune a frumuseții care nu are cum să vină prin naștere. N-are cum să fie natural. Există o dimensiune a frumuseții care este un rezultat a unui proces. Am mai vorbit despre asta. Deci intri într-un proces, fetele respective au intrat într-un proces și ca rezultat au avut un alt tip, deasupra frumusețea lor natural, au avut un alt tip de frumusețe. Rezultatul acestui proces de 12 luni cu cosmeticele. Când aici, Domnul Iisus zice, acest soi de dragi nu este decât prin post și rugăciune. Se referă la cosmetizare, între ghilimele, prin care treci în perioada de post și rugăciune, care produc în tine
o anumită credință care te califică pentru a avea autoritate asupra acest soi de dragi. O să încerc să spun cu alte cuvinte. La fel cum, de exemplu, fetele care au venit pentru a participa la acest concurs, așa să numesc, nu-mi vine un alt cuvânt, pentru a fi concursul care regele l-a inițiat ca să aleagă noua împărăteasă, deși e precizat, fiecare din aceste fete care a ales era deja frumoasă, dar exista un alt tip de frumusețe care nu avea. Ok. Tot așa, fiecare copil al lui Dumnezeu are credință. Dar există un alt tip de credință care este rezultatul unui proces. Altfel, explicăm, deși am primit toți o măsură de credință, de ce unii pot muta munți și alții niciun țânțar nu pot să-l mute. Bine, hai să nu zic țânțar, hai să zic un bolovan. Dar am primit credința de la Dumnezeu. Hai să-ți spun de ce. Pentru că dincolo de credință, de la început, cum fetele aveau frumusețea naturală. Deci, când începe concursul, când începe procesul, acest proces, au deja frumusețea naturală. Dar când trec prin proces, au frumusețea naturală plus o altă frumusețe. Tot așa, te-ai întors la Dumnezeu, ai o anumită măsură de credință. Când treci prin anumite procese, ai această măsură de credință plus rezultatul procesului prin care ai trecut. Și unul din procese este tocmai asta, rugăciune și post. Cu alte cuvinte, când zice acest soi, nu este decât prin... va trebui să închei, dar oricum o să continui mâine. Acest soi nu este decât prin rugăciune și post. Se referă la rezultatul produs sau care trebuie să-l producă rugăciune și post. Produce un anumit rezultat. Și acel rezultat, acea credință, nu bazică care o ai de la mântuire, dar care vine în urma 12 luni de pustie și de rugăciune și de post, bine, 12 luni iau același termen care l-am folosit pentru Sephora, dar o anumită perioadă când te retragi și te rogi și postești, ar trebui să se creeze în tine ceva care rezultă în urma acestei perioade. Și acel ceva, această tare spirituală, care putem și să o numim credință, e ceea ce ai nevoie pentru unele lupte. Există unele lupte unde nu poți doar cu credința, hai să zic, bazică. Ai nevoie credința ta să fie zidită la un alt nivel. Și aici este, o să închei cu asta și o să continui mâine. Este una din probleme care o avem. Cu cât înaintăm în călătoria noastră, întâmpinăm tot fel de soi. Și Dumnezeu a organizat totul ca în timp credința noastră să crească, să fie zidită. Însă problema, noi nu facem acele lucruri. Credința noastră rămâne bazică și întâlnim alte soi de împotrivire, care credința noastră nu are cum să le rezolve. Pentru că trebuie un alt tip de credință. Ok, o să dau niște ilustrații mâine pentru
a ilustrat ce spun. Dumnezeu să te binecuvinteze.